Arată-ți dinții. Dinții. Arată dinții. Nu mami, mă. Cum zici tu? Happy, Nicolas? Happy. Happy. Și thank you? Cum zici thank you? Tutu. Dora. Dora? Aha. Și juice? Tu. Juice. Moon? Unde-i Moon? Cum îi zici? Moon? Hen. Sun, da. Ce mai știi tu să zici? Mama? Mama. Tata? Tata. Și ce mai zici tu? Ce mai zici, tati? Sheep? Fish. Fish? Fish. Fish. Nu piși, măi, fiș. Pipi? Fish. Cum zici pipi? Fish. Mai pipi, mai. Fish. Fish. Caca. Caca. Fish. Nu piși, mă, caca. Tata? Fish. Tata? Ia zi tata. Fish. A început Sidiu.